Și înscrie simplu, fără mari probleme. Din câțiva metri a fost o schemă a celor de la Arsenal. Iată centrarea bătută pe scurt. Acolo Mertesacker prelungește cu capul în 4-5 metri și venit din spate Vermeulen reia în poarta lui Horn, rămas fără reacție pe linia porții. Să notăm așadar deschiderea extrem de rapidă de scor. Arsenal conduce așadar pe terenul lui FC Köln. Foarte rapid au marcat cei de la Arsenal și anul trecut, când spuneam au învins cu 2-1 într-un amical disputat pe 23 iulie 2011. 2 goluri în primul sfert de oră au reușit atunci să marcheze londonezii, ambele înscrise de Gervinho. Atunci fluierăturile sunt pentru Lukas Podolski, aflat în fața lui Timo Horn. Podolski înscrie cu multă siguranță și din minutul 15 Arsenal conduce fosta echipă a lui Lukas Podolski cu 2-0. Se repetă aproape identic până la identificarea scenariul cu cel din meciul de anul trecut. Tot în primele 15 minute Arsenal marcase de 2 ori prin același jucător, Gervinho, care apoi s-a accidentat într-o ciocnire cu portarul advers. A fost scos după jumătate de oră. FC Köln nu a reușit să puncteze din acțiune. A fost un autogol al celor de la Arsenal, care a contat ca singurul gol pe tabelă în dreptul echipei germane. Returile care vin din tribună, da. Atacantul german marchează împotriva echipei care acum 4 luni l-a transferat la Arsenal. Reușește dubla Podolski. Și este 0-3. Iată, de la el a pornit acest contraatac foarte bun. Urcarea lui Kieran Gibbs pe flancul stâng, recentrare în careu, de unde Podolski, venit din alergare, îl învinge sec, fără nicio șansă, pe tânărul Timo Horn. S-a văzut aici experiența superioară a lui Podolski. Și până la urmă cred că Giroud are ghinion, pentru că și el s-a aflat în situații identice în fața lui Timo Horn, însă nu a șutat deloc la fel de bine, la fel de imparabil. Timo Horn a reușit să respingă. Acum minge centrată în careul lui Arsenal. S-a încurcat un pic acolo pe Mertesacker. Au recuperat compatrioții săi. يسجل ويضرب بقوة في هذه المباراة. يا سلام يا سلام على مهارة هذا اللاعب، وبالفعل يسجل الآن. شوف الانطلاقة، شوف الصراع. 25 عاما لهذا اللاعب، بدأ مع نادي يدعى بيفرين، ثم لومان، ثم ليل في فرنسا، والآن منذ الموسم الماضي مع نادي الأرسنال. المباراة رقم 29 والهدف الخامس له على مستوى مباريات الأرسنال. يتمشى الله. أنيما هي منطقة ولد فيها هذا اللاعب.